A doua suntem aici sus pe piatră. Aici sus pe piatră. Mihai s-a dus în față cu videoul lui. Am s-a rămas aici cu mine și el face video, dar nu mă încurcă pe mine. Dar nu se aude, cred, pe video. Bobby s-a luat în față, cred că cu Mihai și cu Bela și cu Max. Să sperăm că o luat în față. Că nu. Cred că o să fac și partea a treia la întorcere. Ca să vă arăt că n-am mai filmat acolo. Undeva în spate erau niște belți. Unde aici era pășune mai de mult. De bivol, vaci, cai. Uitați câinii unde acolo cu Mihai stați. Uitați-i acolo. Ai. Uitați-i acolo. Nu focalizează bine, dar este acolo. Uitați, Max vine la mine cu Bobiță, m-a văzut. Deja fug la mine. Bobiță! Max fuge deja la mine. Și Bobiță, uitați-l ce vine. Mă cunosc deja. O să fac, cred că, și partea a treia la întorcere. Max! M-ai lăsat singur! Mi-ai lăsat singur pe mine și pe Ionuț. Obraznicule, obraznicilor! Uitați, Bobiță s-a oprit acolo că niște mușurăi să nu știu ce este acolo. Uitați. Acolo e Fodora. Acolo unde se vede e Fodora. Acolo e Fodora. O să se vadă și satul nostru. O să vi-l arăt când ajungem acolo unde este Mihai. Uitați-l și pe Bobiță acolo să joacă. Mă, Max, nu-i voie! Bobiță! Ce faci? Mă! Vine și Beluța. Băi! Nu-i voie! Să te bat! Nu se joacă că să bat. Hai că le ajungem și pe Mihai. O să fac așa pe părți pentru că e greu să tot filmez una într-una. Mă doare și pe mine mâna că cu selfie-stick-ul. Max! Uitați, deja se vede satul nostru. Deja se vede acolo satul, dar de acolo unde e Mihai acolo o să se vadă și mai bine. Da. Spic să mișcă aici. Uitați-i. Da, se aude și eu pe fundal, dar sper să uitați și voi acolo subscribe și like la videoclipul ăsta, forță, și la Mihai. Și la Mihai să-i dați pe canal, vă rog. Eu frumos. Vă rog eu frumos să-i dați și la Mihai. Acolo, la Ionuț. Subscribe și like la videoclipuri. Și uitați, să mergem și aici la Mihai. Bobiță, Bela, Max acolo. Uitați și satul nostru. Uitați aici satul. Aici e niște... Nu-i voie, Mihai, că poate picăm. Uitați ce abrupt este. Foarte mult până jos, Mihai. E picăm acolo, nu mai scoate nimeni. Uitați. Aici și sunt acolo e biserica. Ce suntem, cum ar veni aici, dacă coborâm jos, acolo unde sunt dealurile alea acolo, ajungem la sub piatră, ajungem.